E iarna pe sfârșite, cu cerul plumburiu, din nou în suflet noapte, iar eu cu lacrimi scriu. Blestem să fie oare, căci ciclic se repetă, iar inima mă doare și iarăși n-am rețetă. Aud streașina plânge, căci liniștea-i deplină, din lacrimi pică sânge, e oare a mea vină? E doar o întrebare, dar mi-o repet mereu. Răspunsul cine-l știe, doar bunul Dumnezeu. Am vrut și eu ca în viață să am un pic de soare, dar soarta mă răsfață cu viscol și ninsoare. În sufletul ce moare, strivit de viața crudă, se dă o luptă mare, dar vai, e o luptă surdă. Iar tu de lași doar timpul, sperând că lupt doar eu, atunci e clar răspunsul de vină nu sunt eu.